Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou clip. Astăzi vorbim despre tuia. Acești pomișori pe care eu i-am mai prezentat și în alte clipuri. Fie că i-am plantat, fie că i-am butășit. Mă rog, astăzi vorbim puțin și de întreținerea lor. O parte dintre dumneavoastră mi-ați adresat anumite întrebări referitoare la întreținerea acestor pomișori. Întreținere care, din punctul meu de vedere, este o întreținere foarte, foarte ușoară. Haideți să vi și arăt mai de aproape și să observați că nu sunt uscați și nu prezintă urme de boală. Priviți, și mai în interior. Deci au o culoare deosebită, s-au dezvoltat destul de bine. Aici, cei trei tuia sunt tuia pe care eu i-am butășit. Observați, înmulțirea prin butășire. Puteți observa, am gretarul și lângă gretar este acea coborâre de la șgheaburi și are cam multă apă. Sincer, din punctul meu de vedere, apa este unul dintre mari dușmani ai acestor pomișori. Deci tuia, vedeți, sunt dezvoltați, sunt ok, v-am arătat, nu sunt uscați, chiar dacă pe jos, unde au fost plantați, am pus această spărtură de marmură. Mulți spuneau că, domnule, nu o să-ți reziste pentru că marmura aia o să afecteze. Nu afectează cu absolut nimic. Haideți să vi prezint și pe ceilalți care s-au dezvoltat puțin mai bine. Aceștia care îi vedem aici, lângă casă. Observați, aceștia sunt puțin mai dezvoltați decât ceilalți pe care vi-am prezentat. Plus că mai am și aici o parte dintre cei prezentați în clipurile anterioare. Sunt și argintii până în capătul alei. Deci, oameni buni, ați observat pe aici pomișorii pe care eu vi-am prezentat, care din punctul meu de vedere arată bine. Culoarea spune tot. Și observați că nu sunt uscați. Sunt destul de mari, dezvoltați. V-am arătat într-un clip postat pe canalul meu de YouTube, Bericheri, Viața la țară cu Daniel, exact cum se plantează din ghiveci în pământ. Am ținut cont de acele reguli, i-am plantat, s-au dezvoltat bine și arată cum arată. Ce trebuie făcut să arate așa? Dom'le, vă spun ce fac eu la mine în curte, în gospodărie, și în toate clipurile pe care le postez și le voi mai posta de aici înainte, vă spun cum fac eu. Pentru că ar fi simplu să iau o carte, să învăț de acolo ca la carte tot ce trebuie și să vin să vă spun dumneavoastră ce se întâmplă. Acești pomișori necesită puțină atenție. Nu foarte mult, puțină. Dar când și cum oferim acea atenție și de ce? Păi primul dușman al acestor pomișori este apa. Da, ați auzit bine, apa. Apa în exces îl usucă, nu-i punem destulă apă, tot îl uscăm. Nu-l udăm ca lumea și nu știm să-l udăm, îl uscăm. Apa o punem la o anumită temperatură, la fel îl uscăm. Ce trebuie făcut? Haideți să vă spun câteva idei pe care dumneavoastră, dacă le veți folosi, veți putea avea exact ce am și eu aici. În primul rând, udatul. Udatul se face regulat. În general, seara. Nu punem foarte multă apă. Deci la un pomișor de cum am eu aici, undeva la 80 de centimetri, nu are 1 metru, 1 litru de apă. 1 litru de apă o dată pe săptămână, în această perioadă, în perioada rece. Dar, în perioadele secetoase, în perioadele de vară, putem opta pentru 2 udări, o dată la începutul săptămânii și spre sfârșitul săptămânii. Dar aveți grijă, dacă în pământul dumneavoastră unde aveți plantați nu se drenează bine sau ține apă, oricum dacă ține apă, sigur 100% se vor usca, clar. Dar dacă este un pământ mai afânat și un pământ care se drenează foarte bine, puteți să puneți chiar și de 3 ori pe săptămână o cantitate mai redusă de apă. Subliniez, mai redusă de apă. Niciodată nu-l dăm de sus sau să punem cu furtună să dăm pe el. Niciodată. Am dat așa, îl uscăm. Udarea se face la rădăcină și evităm stropirea părților verzi cu apă. Pentru că apa, știți prea bine, cea de la robinet mai e tratată pentru anumite bacterii, mă rog, o dezinfectare a apei sau ce pun ei pe acolo și le poate face rău chiar și la acești pomișori. Când observați părți uscate, ori din interior spre exterior,
ori din exterior spre interior. Această problemă care vă spun cu uscătura este o problemă destul de gravă. Și o problemă destul de contagioasă, să spunem, cu ghilimele de rigoare. Deci dacă aveți apropiați pomișorii, se ia unul de la altul și se usucă toți. Deci evitați plantarea lor foarte aproape. Trebuie scoasă toată aceea uscăciune, dacă o vedeți pe pomișori. Distrusă. Nu o luăm de aici și o aruncăm pe celălalt, că asta ne trebuie. Cu ce am tăiat acea uscăciune, nu folosim la alt pomișor, doar dacă dezinfectăm. Nu plimbăm boala de colo-colo. Plus, neapărat, după ce am scos absolut toată uscăciunea, indicat este să-l stropim. Îi facem un tratament, o soluție pe bază de cupru, sunt N soluții, nu vi le spun eu care și nu le recomand, ceea ce n-am să fac niciodată pe canalul meu de YouTube, pentru că odată mergi la fitofarmacie, de la caz la caz se pot întâmpla multe. Așa că cel de acolo, prin explicațiile pe care dumneavoastră o să le oferiți, o să vă ofere exact ce vă trebuie. Și vă recomand chestia aceasta pentru că nu poate să știe X din județul Cutărescu ce are pomișorul tău din curte, pentru că acolo este o climă, curenți, umiditate, la dumneavoastră este altceva și nu prea să pupă una cu cealaltă. Deci, atenție! Oamenii de acolo știu ce să vă spună, ce să vă îndrume să faceți. Deci, i-ați făcut și un tratament și pomișorul este pe jumătate salvat. Cu puțină atenție, îl salvați total. Toaletarea pomișorilor aceștia se face primăvara. Nu v-am arătat până acum, pentru că am crezut că nu este atât de important. Dar în viitor o să arăt și această problemă, această lucrare. Toaletarea se face cu forfecuța aceea specială și acele forfecuțe pentru gar viu, mă rog, și alte plante pe care noi avem prin gospodărie, vă va ajuta ca dumneavoastră să tăiați o parte din creșterile nedorite și creșterile anuale. Dacă dumneavoastră vreți să-i vedeți cum sunt ai mei, crescuți destul de bine, secretul este vârful. Dacă primăvara i-a arătut vârful, el o să formeze o coroană mult mai bogată. Deci este un secret. Deci după ce l-am toaletat primăvara, când nu mai sunt acele geruri târzii, îi facem un tratament cu la fel o substanță care să cicatrizeze acele răni pe care le-am făcut, să protejeze de eventualele boli care pot apărea și dăunători. Atunci pomișorul este pregătit pentru sezonul cald. Sezonul cald care atunci poate afecta foarte mult acești pomișori, mai ales dacă ei sunt plantați direct expuși la soare. Aici este o problemă. Fiecare îl plantează unde crede că îi trebuie să fie plantat. Dar unul dintre secretele pe care nu le pot spune multe persoane este locul unde se plantează. Pentru că poate să fie pământul cum ai. Dom'le, plantezi și în beton. Dacă e o gaură de beton și ai pus ce trebuie acolo în groapă, el va crește acolo. Bine, depinde și de groapă. Sunt mai multe. Că iară o să mă contrazică anumite persoane care, nu știu, sunt mulți care aruncă așa cu noroi. Dar băi nene, tu arunci cu noroi, mă contrazici mă, dar tu ai trecut până acea problemă. Aici am pisoiul care l-a auzit pe fundal. Cred că a început să-mi dărâme bradul. În sfârșit, facem altul. Deci, l-am plantat în zonele care sunt mai puțin expuse la soare. Ei se dezvoltă foarte bine oriunde l-ai plantat, dar expunerea directă la soare face ca pomul să fie expus la rândul lui la mai multe probleme. Prima problemă e problema acestui colorit pe care nu o să-l mai aveți. El o să fie deschis la culoare, o să înceapă să sufere, o să înceapă să se pălească și până la uscat este decât o distanță foarte mică. Deci, oameni buni, tratamentele se fac periodic la acești pomișori. Tratamentele pe care le faci regulat la pomișori, trebuie să le faci, exact cum am spus, regulat. Adică, dacă l-ai învățat pe pomișor cu tratament, așa îl ții tot timpul. Dacă l-ai învățat cu mai puține tratamente, mai puține intervenții, așa îl lăsați până când vreți dumneavoastră să renunțați la el. Deci indicat ar fi să nu îi faceți 30 de tratamente pe an, ci 1-2 tratamente primăvara și toamna, iar vara la nevoie. Mă pot contrazice o grămadă de oameni. Îmi pot spune fel și fel și fel de lucruri. Eu sunt omul care ascult, învăț și iau din tot ceea ce am învățat ceea ce e bun.
Pentru că v-am spus și vă repet, aceste lucruri nu sunt asemănătoare. Deci degeaba îți spune X să-i faci 5 tratamente, să-i dai cu 30.000 de nu știu ce, să-i faci ăla. Pentru că dacă X a învățat aceste lucruri din carte, vi le-a spus dumneavoastră, dar el niciodată nu le-a aplicat la pomișor, nu are de unde să știe ce se întâmplă cu pomișorul dacă îi faci ceea ce spune el. Deci, nevoia te învață una la mână și, în al doilea rând, dacă tu ai în curte așa ceva, sau niște pomi fructiferi, sau, mă rog, niște flori care le-au mers bine de-a lungul a mai multor ani, poți veni, face un clip și explica, cum vă explic și eu, de fapt, ce trebuie făcut să le meargă bine. Deci, oameni buni, nu mai lungim. Acestea sunt pomișorii, ceea ce v-am spus le fac eu și așa arată rezultatul final. Omul nu s-a născut învățat și nici când va muri nu le va ști pe toate.